Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Am ajuns și la zodia Săgetător sau cei cu ascendentul în zodia Săgetător. Haideți să vedem cum va fi săptămâna 15-22 iunie și pentru voi, cei din zodia Săgetător. Hai să vedem cum va fi energia săptămânii, cum va fi această săptămână 15-22 iunie pentru voi, cei din zodia Săgetător. Îmi este foarte clar că începeți această săptămână cu confuzie. De ce? Pentru că în momentul în care aveți și voi gândurile mai clare, în momentul în care sunteți mai liniștit, mai liniștită, ce să vezi, apare această persoană din nou în viața voastră care vine cu promisiuni. Ideea este că trebuie să fiți atenți sau atente dacă aceste promisiuni sunt și faptice, adică le și pune în aplicare, sau rămân doar la nivel de promisiune. Această perioadă, 15-22 iunie, pentru voi cei din zodia Săgetător sau cu ascendentul în Săgetător, pare să fie o săptămână destul de complexă, dar și profundă. Așa cum am spus încă de la început, va exista confuzie, iluzii și chiar emoții ascunse. Posibil să simți că ceva nu este suficient de clar pentru tine sau că intuiția ta îți spune să nu ai încredere în aparențe. Aici trebuie să aveți un pic de atenție la manipulări sau autoamăgiri. Va exista o perioadă de rutină, dar veți avea o muncă susținută, un progres lent, dar sigur, tu sau o altă persoană. Este constant sau constantă, dar poate și încăpățânat sau încăpățânată sau chiar rigidă în gândire. E bine să nu confunzi loialitatea cu stagnarea. Doar pentru că e stabil, nu înseamnă că e viu. Veți avea parte de viteză în comunicare și n-ar fi nimic exclus să existe în această săptămână inclusiv de făcut niște decizii destul de rapide. Urmează o perioadă în care lucrurile se vor mișca repede. Pentru unii dintre voi aș putea spune chiar foarte repede. Poate un mesaj important, o oportunitate sau o veste care te pune în mișcare. În această săptămână aveți putere personală, aveți putere de manifestare și chiar control. Ai toate resursele, dar trebuie să-ți amintești că tu creezi realitatea ta. Ai grijă să nu lași pe altcineva să-ți preia volanul. Într-adevăr, cineva carismatic poate apărea că face totul pentru binele tău, dar de fapt controlează subtil. Putere personală, farmec, încredere, toate acestea le veți avea în această săptămână. Energia ta nativă de foc. Ești magnetică, intuitivă și ai darul de a atrage ceea ce vrei când ești centrată, pe tine mai ales. În această săptămână pot să spun că dai dovadă de stăpânire de sine, de compasiune, autocontrol. Nu este vorba de o forță brută, ci de curajul de a rămâne calmă și puternică în tot haosul din jurul tău. În această săptămână este bine să ai curiozități, să observi
și să fii atentă la detalii. Posibil ca cineva să te urmărească, să te testeze sau să investigheze ceva în legătură cu tine. Sau poate chiar tu analizezi totul cu o atenție excesivă. În această săptămână este posibil chiar să faci ordine, poate în viață, poate în casă, poate între prieteni, și chiar să impui niște reguli. Poate fi o influență masculină dominantă în viața ta sau dorința ta de a prelua controlul. Dacă ne gândim la un bărbat, există un bărbat în viața ta, să știi că acest bărbat are tendințe de autoritate. Și aici nu mai pui tu regulile, ci își impune el propriile reguli. Dar nu o face ca să-ți respecte deciziile, puterea, o face ca să subjuge. În planul carierei, în această săptămână 15-22 iunie, indică muncă meticuloasă, responsabilitate, stabilitate, dar și un risc. Te poți bloca în rutină fără un progres real. Este posibil ca în această săptămână să-ți folosești toate resursele pentru a ieși din banal. Ai talent, ai idei, dar nu cred că le valorifici la maxim. Ți se recomandă să ieși din modul de executant și să intri în modul de creator, pentru că ai o voce care nu e folosită. Fă-ți simțită prezența, propune, negociază, inițiază. Dacă stai și aștepți validare sau direcție, să știi că pierzi teren. Bani și stabilitate financiară. Păi aici ți se cere structură, planificare și asumarea controlului complet asupra finanțelor. Nu te mai preface că nu știi sau că nu este momentul, pentru că această săptămână te pune într-o postură puternică de a atrage abundența asupra ta, dar doar dacă te respecti suficient cât să nu te mai subestimezi. Este bine să-ți faci un plan financiar scris și foarte clar. Pune granițe, nu mai împrumuta bani, nu mai face compromisuri financiare din loialitate. Învață să spui merit mai mult. Din punct de vedere al sănătății, luna aduce anxietate, somatizare, dureri sau simptome care par ciudate sau chiar inexplicabile. Puterea te încurajează să te uiți mai adânc, nu doar la trup, ci la emoțiile nespuse, frustrările înghițite, fricile mascate. Ți se recomandă să te echilibrezi pentru că ai nevoie de echilibru între minte și corp, respiră conștient, descarcă tensiunile prin mișcare, dans sau chiar terapie corporală. E posibil ca simptomele tale fizice să fie o formă a corpului tău de a-ți spune gata, ajunge, atât poți duce. Surpriza perioadei pentru voi, o veste neașteptată, o conversație importantă, o persoană care te cercetează, urmărește sau chiar te provoacă mental. Este vorba de ceva ce vine rapid sau chiar de cineva care vine foarte rapid, fie o oportunitate profesională, fie o discuție care schimbă complet direcția. Recomandare, fii prezentă, nu reacționa impulsiv, ce vine spre tine te poate propulsa dacă știi cine ești și nu te lași trasă în drama altcuiva. Pe planul iubirii, în această săptămână aș putea să spun că dacă ești într-o relație, cineva joacă un joc psihologic, poate părea că vrea binele tău, dar de fapt controlează prin confuzie, ambiguitate sau vină. Aici aș mai pot spune că în iubire poate însemna inclusiv acel farmec narcisic. Știe ce să spună ca să te țină agățată, dar nu dă niciodată tot.
Așa că fii un pic atentă la această persoană care revine la tine doar pentru a testa terenul, să vadă dacă mai ești sau nu disponibilă să accepti ceea ce își dorește. Dacă te simți mai nesigură de tine în preajma lui decât înainte să-l cunoști, să știi că e manipulare și nici de cum iubire. N-ar fi nimic exclus ca în preajma acestei persoane să te simți mereu analizată, evaluată sau chiar comparată. Alternativ, poate tu ești cea care încearcă să înțeleagă ce nu ți se spune și ai dreptate. Sunt foarte multe lucruri nespuse care aceste lucruri acum ies la suprafață. Așa că tu gândește-te că ești o femeie magnetică, o femeie înțeleaptă, senzuală, cu o forță uriașă, dar ești tentată să-ți înmoi colții ca să nu-l pierzi. Te-ai învățat să iubești prin micșorare de sine. Aș mai putea spune aici că acest partener al tău vrea controlul absolut, îți impune granițe, reguli și chiar roluri. Poate părea protectiv, dar îți sugrumă, de fapt, puterea. Alternativ, e vocea din tine care îți cere să nu mai iubești din genunchi, ci din verticalitate. Dacă ești singură, e posibil să atragi persoane carismatice, dar instabile sau chiar manipulatoare. Cineva poate juca teatru ca să obțină ceea ce își dorește de la tine. Dar tu ai șansa de a schimba tiparul, așa că folosește-ți energia de regină și putere ca să atragi un partener pe măsura ta, nu a fricilor tale. Cam astea au fost informațiile pentru voi, cei din Zodia Săgetător. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o săptămână cât mai minunată. La revedere!